prieteni, astăzi ne jucăm Brookhaven în 2025, dacă am văzut eu acolo bine. Brookhaven de Crăciun a dispărut. Am văzut că a dispărut. Dar de ce a dispărut? Nu știu. E ciudat ceva la mijloc. Bă, vino-ți în cap, bă. Bă, n-aveți cu atâta viteză voie, frate, să... Doamne, conduc atât de repede, frate, unii oameni și... Deci, nu-ți vine să crezi cum nu fac accident, frate. Deci eu nu pot să cred. Ok, trebuie să mă duc sus la miliție. Dar unde-i, mă, miliția? Că miliția nu e aici. Șefii noștri. În fine, nu e niciun șef aici, dar... Că mereu mi-a zis, acum să vină avionul. Dar nu e avionul. Am întârziat. Deci nu pot să cred că am întârziat. Mi-au zis unde să duc, dar în fine. Uite-i, uite-i, uite-i. Bună, prieteni, astăzi ne jucăm Brookhaven în 2025. Și acum mă duc și eu cu rulota cu cineva. M-a lăsat aici, frate. Așa, deci suntem în 2025, dacă vedeți acolo sus. Acum plecăm cu rulota. Cu rulota. Cu rulota. Perfect. Perfect. Dar noi mai plecăm o dată. Nenea, mai plecăm. Uite cu cine a plecat. Uite cu cine a plecat. Uite-te și tu cu cine a plecat, frate. A plecat cu muma pădurii. Nu făia. Deja e zi, oricum trebuie să fiu polit să stăm Brookhaven. Așa. Mă duc să mănânc un hamburger. Bă. Știe să conducă unii de aici. De și-al mai... I-am luat Lamborghini-ul, frate, sau Ferrari. Am uitat ce e asta. Gata, acum am și o mașină de asta șmecheră. Pentru că... Da, nu știu. Deci, ei o cumpără pe rob.